Salutare toată lumea, bine v-am găsit, fraților, la o nouă serie pe canal, unde o să facem Overwatch și o să vedem codații noștri pe care tot eu îi aduc pe CS și tot eu scap de ei. E, glumesc, în această serie oricum o să facem Overwatch-ul, frate, și o să-mi dau și eu cu părerea despre codați, să vedem dacă știu să ascundă codații, pentru că eu nu prea m-am uitat așa la Overwatch, deci nu m-am uitat așa de mult la Overwatch-uri. Și n-am de unde să știu dacă codații noștri aici din CS ascund bine cheaturile, așa că dați, frate, și voi un like dacă mai vreți episoadele din această serie, să strângem măcar 769 de like-uri, nu știu, zic și o sumă aiurea. Bă, intraseră doi în lobby și zicea unul Câfă Bogdi, deci contul ăsta e unui tip de pe CSGO Hacking România, grupul meu de CS, dacă vreți să intrați în el, aveți link în descriere. Intrase în lobby, zise, bă, ce faci, Bogdi, joci? Și vine eu așa cu voce groasă. Nu e Bogdi, frate, pe cont. Și omul s-a speriat și a ieșit cu aia. O ieșit sărau, a ieșit la mândoi, că erau doi, a ieșit săraci, bă, nici și milă de ei. Mă rog, îi mulțumesc foarte mult lui Bogdan pentru cont. Hai să dăm aici un Overwatch. Eu o să-mi dau cu părerea, frate, ce nu face bine suspectul, ce face bine, sper să nu dăm decodați, mă rog, decodați, decodați, 100% dăm, zic să nu dăm de sprimutări, că n-am chef să-l văd pe la cum se învârte pe acolo, bine, dau drecul repede și scap de ăla, da? Să sperăm că nu din primul Overwatch. Hai de cap, ce-mi place mie să sper review, evident, hai să vedem pe ce harte ești, mă, place. Mirei sau dați 2, Mirei sau dați 2, hai mă, zi Mirei sau dați 2, Nuke, what, mă, de când am mai jucat pe harta asta, frate? Bă, nu crede că n-am mai jucat pe harta asta, mane. Hai să vedem Overwatch-ul acesta. Ce era cu capul jos? De ce era suspectul nostru cu capul în jos, băieți? Vreau și eu să știu de ce era cu capul în jos. Hai să-l vedem. Momentan se uită la panoul ăla electric sau... ok, am crezut că la zboară de a se urca pe scară. Să n-am mai jucat de mult pe harta asta și nu mai știu. Ok, suspectul nostru aparent stă aici. Hai să dăm cu Speed X2, X4 chiar. Suspectul nostru tot stă și tot stă și acum a plecat și acum iară stă. Bă, frate, omul ăsta e handicapat. Dai să bag, cum puteam să bag X-ray-ul? Ala-i ta, ouleu. Mamă, dar îi face capul ăsta. Bă, de ce îi face capul așa când trage? What the fuck? Îi făcea tot așa un pic mai chestia ăsta. Bă, îi făcea capul, ia. Yeah. Ok, s-a dus cu ținta fix pe el, ăsta e wallhack 100%. Dar hai să nu tragem concluziile de pe acum. Eu zic că are wall până acum. Dar haideți să vedem, ia, mai iese cu ținta, ia. Mamă, coaie, ce wall are ăsta să-mi bag, pula, vezi ce wall, ia. Hai, bă, te zici, bă, omule, ce e asta? Ce e asta, frate? Eu sunt codat, știți? Și îmi dau imediat seama când altcineva e codat. Ăsta are wall. Bine, probabil are și aim, că nu poți să ai aim fără wall. Adică bine, poți să ai, dar... Sau invers, și nu poți să ai wall fără aim sau chestii de astea. Pentru că majoritatea cheaturilor sunt și aim și wall și de toate. Bine, poate să aibă. Sunt cheaturi care na. Dar hai să vedem. Runda asta ce face suspectul nostru? Vin băieții aici pe el, ia să vedem. Dă Free Fire sau... Ma! Ai de capul meu cu sugețita. Ai de capul meu, mamă, ce hack e ăsta, frate? Bă, spune-mi mie cineva ce hack e ăsta? Bă! Hello, Gaben? Ce hack e ăsta, frate? Mamă, coaie... Și-a băgat direct rage, omul doare în cur. Fii atent. Ok, hack versus hack. E hack versus hack. Și gust ăla de la ea are cod. Mamă, e hack versus hack. E nebun, om, frate. Hai să vedem runda asta de hack versus hack. Ce se întâmplă aici? Ia, ăla are scaut și o să-i dea mare tap, cred. Mamă, e gust ăla. Fii atent ce-i dă gust. Fii atent aici ce dă gust la băieți. Cred că doar pe The Suspect vrea să-l omoare guză la. Deci nu știu de ce am impresia asta, dar haideți să vedem. Deci hai, dă-i tap la guză la. Mamă, ce-i dă la guză, ești nebun. Bă, cred că o să dau skip la Overwatch ăsta, nu știu, aș mai aștepta să văd dacă are B-hop sau alte chestii. Dar wall și aim 100% are. Uai cum îi face ținta, mă, dar n-am mai văzut așa ceva, mă. Ce cod ai, frate? Ia uite-și pe ăsta, vrea să-i dea cuțit și-a mare tap. Mă, și-a luat, i-a dat cuțit la omă. Cum dracu nu l-ai auzit? Să joacă în silver cu hack-uri, 100%. Că ăla nu l-a auzit și-o făcut și zgomot. Ia, îl știe pe ăla din side. Mamă, direct. Mamă, cum îi face fi dacă zici că trage bunica mea cu galilul ăsta să mor eu. Zici că am dat la bunica mea, zoace ce se coaie. Uite, mă, e frică să dea pic pe legit ăla. Cred că e legit Robin ăla, nu știu. Sau? Ciudat, stă fix pe el. Nu știu dacă îl știe, n-am fost atent. Ba nu, nu cred că îl știe. Sau? Nu știu, nu dau seama. Oricum, ideea e că uite ce nabi să știa, mă. Bă, n-ai... Mamă, The Suspect. Wow, l-au omorât cu cuțitul. Hai să dăm un pic un fast forward să vedem dacă are și B-hub sau alte chestii, ok. Dar nu face B-hub, merge cu ținta în pământ și și-a luat AVP acum, dacă nu mă înșel. Da, și-a luat AVP, hai să vedem. Mamă, bă, ce hack e ăsta? De ce merge așa ținta? Dacă nu e ok, mă. Bă, oameni buni, ce e asta? I se plimbă ținta prin... Asta cred că e easy, frag, mă, și omul apasă pe alt sau pe ce asta trebuia să apeși să se activeze aim-ul și se duce ținta, pur și simplu. Ca la ăla, word.exe, ca lui... Alu Forsaken, frate. Asta are codul word.exe, să-mi bag pula. Easy Frexu. Cumva nu pot să-mi dau seama de ce se plimbă așa ținta prin pereți. Ia uite-le. Mamă, cât de... Mamă, uite, frate. Merge cu aim-ul activat pe el. What the fuck? Ce e asta? Nu. Bine, mă, frate. Nu, gata, skip. S-a terminat. Nu cred că mai are B-hub. Asta Easy Frexu, nu știu dacă are B-hub.
Dar văd că doar chestii de astea suspecte face Wall și aim 100%. N-avem ce altceva să-i dăm, hai să-i dăm skip la Overwatch. Bă, băieți, da, deci cam asta are băiatul ăsta, Wall și aim 100%. Biham n-am văzut să aibă, nici n-am stat să mă uit că oricum nu cred că făcea, dacă n-a făcut până atunci nici nu mai făcea. Deci aim assistance, evident, vision, evident, order și griefing n-am văzut să fi făcut. Deci astea sunt verdictele, frate. Dăm submit și facem încă un Overwatch, bă băieți, hai să așteptăm să ne apară și ne vedem la următorul Overwatch. Da, bă băieți, am primit și al doilea Overwatch, bă, a trecut destul de mult, vreo 5 minute am stat în meniu să-mi apară. O trebuie să și intru un match cu buții și după să ies, dar tot nu a apărut și m-a stat 5 minute și mi-a apărut așa, dădusem joc în bară, mă uitam pe YouTube și BAM, a apărut Overwatch și dăm review, hai te rog, fi Mirei sau Dust. Mir sau Dust, frate. Vreau să văd un cheater legit și de obicei pe Mirei sau Dust nu prea... Uuu, l-ai dat, e Mirei-giu, frate, mapa noastră. Bă, mapa, cred, e cea mai șmecheră mapă, mă. Abia și un pic. Hai să vedem, bă băieți, dacă tipul ăsta are. Bă, să vezi că-s eu de pe alt cont și îmi dau cam hack cu aia. Cum ar fi? Ok, din urmă, și ăsta și-a luat din urmă, deci probabil bagă rage. Îl vede pe delta ăla că le dă tap la toți, probabil, habar n-am. Hai să vedem. Iar, stă afecat și face configul la cod. Oh, da. Ai, chiar sunt curios ce face, mamă, Deagle. Mi-e și frică să mă uit deja cu Deagle-ul ăsta, frate, că știu și eu ce fac când iau Deagle. Ok, momentan nu pare. Dar s-ar putea să fie un legit bot. Biha pe ăsta cam lasă de dorit. Ok, hai să vedem. Prima ar... Uouleu, uouleu, ce e asta cu AMU? Bă, i s-a stricat senzorul la mouse. I-a făcut infarct. Mouse-ul, ești nebun. Ce a făcut acolo cu aia? Criză de epilepsie a avut ăsta, cred că când a jucat. Acum se joacă fraxul mai mic, ăsta e mort lângă scaun cu aia. Am înțeles, am înțeles. Pe ăla a fost mare prefire acolo, dar hai să zicem că n-are în humorie și joacă la global. Ai de pula mea ce prefire, ăsta are wall. Ăsta e wall, frate. Ai de pizda, mă, si mă iară, mă, frate, bă. Ok, well, și cred că și aia, nu știu de ce am impresia că ăsta e un legit boot de la foarte bine făcut, cu genare stările foarte bine făcut, dar hai să vedem, mamă, încearcă jump-ul ăsta, wow, l-a reușit. Băi, ești nebun, ăsta l-a încercat eu pe live. Mamă, uite cum se uită după el, fii atent, fii atent. Mamă, mamă, nu cred, ia uite-le, uite-le, uite-le. Șaba jump shot, dă-i jump, bă, dacă nu-i dai jump shot, e degeaba, are și aim și wall ăsta, cred, nu știu. Bine, wall sunt situația asta, sigur că are, dar aim-ul ăla, de eu cred că are, mă, că-i face ținta. Mamă, și-a luat AUG. Sau? AUG și-a luat, stai că nu văd. Acolo în stânga. Da, AUG și-a luat ăsta aspectul nostru. Hai să vedem ce face runda aceasta. Mă, mi-e și frică deja să mă uit la astea. Mamă, banii hapul ăsta lasă de dorit rău de tot. Deci nu le are cu banii hapul deloc omul ăsta, frate. Bătă. Nici script nu cred că are la codul ăsta de banii hap. Sau poate nu și-l bag, încearcă să ascundă. Omul acum spamează ăla, dar se vede clar că are shame și wall, frate. Oamă, de ce ascunde în halul ăsta? Că s-a văzut în prima rundă, bă. Bă, dacă o dați evident o rundă, nu mai încercați să ascundeți celelalte runde, că oricum runda aia apare pe Overwatch, știi? Uite-te. No, acum, na, bine, mă. Ok, să zicem că îl știa pe ăsta de unde, îl știa pe ăla, îl știa și pe ăla din under, îl știe că a dat grenadă, cred că. Ia uite, ia uite, mă, ia uite cum îl așteaptă, mă, fie... Mă, s-a terminat. Îl știe că se duce apartamente, fii atent. Și vine fix acolo, bă, ești prost, mă. Bine, probabil o fi și auzit, dar acum ce să mai audă? Nu, deci eu mi-am dat seama din prima rundă că dădea prefire-ul, deci n-ai cum, bă, nici reacțiile alea să le ai, nici dacă ești Dumnezeu, mă, ești nebun. Bine, pe ăla acum îl știe, dai să ne dăm prefire-ul rât sau... No, asta nu a fost așa de wow. Haide să vedem, bun, mi-e mouse, mi-a dispărut mouse-ul cu aia. Hello, mai mouse, uite-l acolo, ia uite-l. Ok, hai să dăm speed up un pic. Ia-ți AVP-ul, vreau să văd cu AVP-ul. Iar își face config-ul sau scrie ceva în chat. Eu cred că își face config-ul, costa cam mult. Și a făcut un pic, a zis băieții din echipa cealaltă, report mi-a, și acum așa scăzut. Ia fiind cum l-așteaptă. Uite-te cum, uite, mai, de capul meu cum mi-a zărit. Mamă. Uite, și de ce-l mai aștepți pe ăla? Uite-te, mă, frate, mă, ce e asta? De ce-l mai aștepta dacă îl știa, frate? Și joacă și foarte obvious. Uite, uite cum, uite. Uite-te și tu, mă, și aim și all, mă. Doamne, mă, când îi văd pe ăștia că încearcă să ascundă, dar nu reușesc, știi? Bă, eu dacă am dat cu codul urât o rundă, o dau toate rundele, că oricum iau bani, știi ce zic? Dar nu mă, ăsta, odată urât o rundă, o rundă o dau ok, o rundă urât, o rundă ok, eu nu înțeleg pe omul ăsta, ia. Hai să vedem încă o dată. Uite-te, man, mă, și-a luat headshot, mă, frate, mă. Hai să vedem încă o dată. Și mai au un capa... Mama, AVP, gata, asta am vrut să văd. Asta e ultima rundă, asta e runda decisivă pentru mine. Hai să vedem dacă are... Dacă o dă omul urât, ia. Hai, mă, frate, zic că dă urât, mă, dai, mă, vreau să văd că o dai urât. Ia. Dăm aici un pic cu speed up. Bam bam. Și hai acum ce prefer-ul FN. Bă, dar l-așteaptă palat, mă. Când omul a jucat așa de evident până acum, frate. Dă-o dracu. Ia uite-l, mă, ce prefire ești prost la. Îți moare și de la. Uite cum l-așteaptă pe ăsta. Ba, mamă, cum o dă omul, bă, ești prost. Uite-te și tu, ăsta are shame și wall.
Probabil lumea, uite, au fost și, mi s-a părut mie sau au fost backtrack un pic. Gen, când i-o dat la pic, a fost are backtrack cu dat mare și l-o tras înapoi. Nu știu, n-am fost chiar, atât mă uitam la asta, la demo, la demo UI-ul ăsta sau cum trec, demo playback-ul ăsta, cum spune și afen, ce prefer, uite, uite ce prefer de la fen acum, îi dă și prin smoke, ia. Aaa, căcat, ai încercat tu ceva acolo, s-a ascuns, dar, Nu, e evident, e evident, ăsta nu știe să joace cu nici cu all-ul, nici cu aim-ul. Are legit boot-ul, dar are dat încet, dar se vede. Are legit boot, știi că nu se vede legit boot-ul, dar ca un hacker, când ai testat atâtea setări pe legit boot, îți dai seama imediat, uite-te mă, ia fen, uite-te. Nu știu cum să vă explic de ce are legit boot, bine, pe AWP n-are FOV-ul dat așa de mare. Dar pe AUG-ul ăla, cum se uita în jos și se ducea imediat ținta, nu știu ce să zic, i-aș da și pentru aim, dar... Mamă, coaie, și-a luat-o, acum vrea să-i dea flash, ce face ea? Bă, mane, mă, ce să-ți fac eu ție, mă, să-ți dau și aim, să nu-ți dau, oricum te nenorocesc. Mamă, ăla moare. Ok, hai, mai o rundă faci și dăm după aia skip. Bine, cred că se și termină Overwatch încet, încet, că 8 runde mi se pare că... Hai să vedem. Hai tati, dă-i un prefire acum frumos. Uite, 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 mă, dar și ăla-l știe. Voi vedeți că și stamp ăla-l știe. De unde-l știi, mă, stampule, mă? Sau ăla ținea conectorul, probabil. Da, mă, probabil ținea conectorul, dar eu prost și nu știu. Hai să vedem acum ce face băiatul ăsta aici pe apartament. Ia. Uite, nicio treabă, omul dă. Mamă, își dă. Ia de aici, fiind. Yeah. Hai, arată aim-ul, arată aim-ul, frate. Bă, să mor tu că nu mai arăți aim-ul. Mamă, nu mai arată aim-ul. O sărit un pic ținta acolo la cap. Eu făcut așa un pic în sus, dar noi nu-ți dovezi suficiente astea la aim. Nu știu, i-aș da doar pentru el, dar știu care și aim. Dar probabil, na, nu știu. Hai că îi dau și pentru aim, dă-l în pula mea. Hai, mai runda asta ne uită, mai să vedem ce face. Runda asta, ce face? Uite-mă cum îl știi. Hai, dă-i un one dig de la să sară ținta, să-ți dau pentru aim. Te rog, eu dă-i un one dig de la. Bă, atâta vrea, un one dig. Doamne, mă, și campează bomba aia când poate se duc. Acum, hai. Hai, mă, dă-i un one dig, frate. Dă-i mă un one dig. Mamă, nu i-a dat. Oricum are și aim 100%, are băiatul ăsta. Hai să ne mai uităm până se termină Overwatch-ul, dar aim are 100% băiatul ăsta și ăla. Dar nu știu dacă să-i dau, pentru că, na. Sau hai că-i dau, mă, ți drecu-i, părerea mea aia dau, frate. Hai, du-te. Mai arată-ne ceva, mai arată-ne scheme de ale tale din cod. Ia, hai că acum vedem. Că-s mulți. Bă, dar omul ăsta nu dăra și lasă doar echipa lui să se... nice skill. A omorât omul cu grenada, hai. Ați văzut acolo la final flick-ul ăla mare, legit boot ce-a fost. Bă, băieți, îi dau și pentru aim. Legit boot înseamnă aim cu FOV-ul foarte mic, în așa fel încât să pari legit. Și, na, deci au avut legit boot. Evident așa, evident, insuficient, nu-mi pare să fi făcut bunny hop-uri sau ceva, deci evident, insuficient, sumi verdict. Bă, fraților, sper că v-a plăcut acest episod de Overwatch, dacă mai vreți episoade de genul pe canal, dați-vă deci voi acolo un like să strângem 700 de like-uri și noi ne vedem data viitoare. Salut!